Astăzi am fost la Bulci și da. Ok. Mai întâi o să vă arăt poneii. O să încerc cu ăsta mare. Da, arată ca rainbow dash, că nu e chiar rainbow dash. Încă uitați scena. Așa. Și na. Poneiul ăsta mic, care are semnul lui Twilight. O să faceți și dacă. Și mai are și părucreț. Da. Mă scuzați pentru fundal. Ok. Următorul e acesta care este galben și are părul roz. Semnul drăguț ca lui Fluttershy. Ok. Acum accesoriile. În primul rând a venit cu colierul ăsta. Așa. Coroana asta care vine la meiul ăsta. Sau, cred că e coroana. Nu. Uitați. Pot să-l folosesc și de lănțișor. Acum. Două agrafe. Eu când am văzut agrafa asta, eu credeam că este o coroană. Și asta. Așa. Și na. Scuze. A venit și cu gentuța asta. Așa. Care se deschide. Uitați. Și se uitați. Ok. A venit și cu tieptenul ăsta. Așa. Și pantofii ăștia. Da. Și cam asta e tot pentru azi. Așa. Ok. Pa!